Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi suntem alături de cineva special, dar înainte să-și facă apariția, o să numere acest invitat special până la 5 și când o să numere la 5, vă strească să apăsați pe butonaj de like, să dați un subscribe, un coment, o abonare și un clopoțel. Și 5, 4, 3, 2, 1, like! Ați dat like și invitatul special este nimeni altul decât vin la el, vin! Bă, lumea să dea like că cânt. Kitty for a place! Bă, vino în coaste, pup. Bă, vino în coaste, pup. Mâncați așa. Stai! Aoleu, copilul meu e fără. Tipii ăștia sunt nebuni, ajutor! Au nebunit, zombie nebuni. Mulțumesc, bro. Bă, stai că vin cu mână. Bă, vezi că trag. Sunt mort, bă. Sunt mort, help. Omor de ăștia level. Copilul. Mi-a dat respawn. Ce-i, bro? Bă, da, armata e cu bani. Nu. Nici a mea. Bă, bagă aici 1000 de puncte la armă. De pe calculator care e. Lasă, bă. Ai că și pot dacă e să pot. Bă, frate, vrei să vezi? Bă, eu ți dimeresc cap. Imediat. Bă. N-am putut să-i dimeresc capul la copil. Bă, bomba, ghiuleaua. Bă, vezi că vin ăștia pe aici. Dar face toată treaba arma asta. Bă, stau lângă arma asta, că face toată treaba. Pe mine atacă o armată de de... Stai că vine eu cu RPG-ul. Așteaptă. Deja. Bă, eu veneam cu RPG-ul. Trebuie să ajutăm pe ceilalți. Eu îl ajut. Bă. Aoleu, râtule, de unde vii? Bă, mă. Nu, frate, am nevoie de upgrade pe armă. S-a făcut liniște. Bă, dar o întrebare. Tu de ce, frate, nu ai cu sonor? Bă, dacă n-ai cu sonor, când o să jucăm Minecraft, scrie în chat, frate. Pentru că știu să am grijă de mine personal. Bă, da, o să scrie în chat, bă, când nu jucăm Minecraft. Dacă o să ne jucăm vreodată Minecraft. Da. Eu am terminat filmarea mea. Bă, stai și-a terminat filmulețul. Bă, de ce l-ai așa scos? 4 minute? Trebuie să-mi ajungă să editez și să nu iau o eternitate să se încarce. Pe CapCut. CapCut. CapCut se zice de fapt. CapCut. La mine nimeni... Bă, Filip, vino la mine. Chitifonul play, scuză-mă. Salutare, mă. Salutare, a venit voi în coamă. Bă, activez arma asta, zici că merită? Eu zic că nu prea merită. Te ajut! Bă, mi-ai luat gloanțele! Vino încoa, treci. Treci încoa. Ți-a cerut cineva ajutorul. Treci încoa că te bat. Treci încoa că te bat. Treci încoa că te bat. Treci încoa că te bat.
Bă, exact, tipule. Bă, tu mie... Nu vă atingeți de prietenii mei! Nu te atingi tu de Filipine? Bă, să-mi spui dacă se atinge cineva de tine. Nu se atinge nimeni. Ca o bilă de, zici că soare. Dacă se apropie de mine, se topesc instant. Bă, dar n-ai și tu un sniper ceva în jocul ăsta? Există un sniper, dar din... Eu l-am luat. Ba nu, vezi că pe fiecare player, pe ecranul lui îl ia, adică dacă tu îl iei pe ecranul tău, la mine nu dispare. Dau arma asta. Plătit-o. Cum ai atâta bani? Mă joc de când viața mea. Mă joc de când Imperiul Roman, mă. Bă, ăsta e de pe vremea Romei. Eu sunt nări Roma. Ce-a zis? Eu sunt din Roma. Eu vin din Roma. Da, e același lucru. Nu, eu vin iar cumva. Eu sunt din Roma, înseamnă că eu sunt din Roma. Eu nu știu că se zice eu vin din Roma, dar zice complet diferit că... Sunt același lucru, gen. Tipul ăsta bea apă. Tipul ăsta de live. Tipul ăsta face filmări de 3 secunde. Ba, nu, durează 3 minute și 3 minute e mult. Cică, 3 minute e mult. 3 minute nu e mult, dar știi că e destul de mult. Știi, dacă fac un videoclip de 20 de minute ca ale tale, cred că trece o zi și o noapte și o zi și o noapte și un an până se încarcă videoclipul. Ăsta vrea să editeze orice videoclip. Da, păi altfel cum vorbesc. Îți scoți la zero la tu și... Eu nu vorbesc, eu nu snap și vorbesc engleză, am o voce pe engleză de stupid. Ia, zi-ne un cuvânt în engleză. Mai dacă fac da, așa sună puțin mai bine. Bă, sunt nebun! Tipul ăsta a nebunit. Și... Bă, Filip, vino. Bă, stai. Fii atent, de fiecare dată când împușcă zombie. Filip, vino încoa. Te vreau aici. Copcile, nu mă vrei niciun. O secundă. Vino imediat aici. Mama, dacă aș putea... Da, ăsta a ieșit. Aici se încheie videoclipul de astăzi. Pa, pa!